Călătoria noastră în Vietnam se încheie și la fel cum am procedat și în cazul altor țări în care am stat pentru o perioadă mai lungă, venim cu un video de final în care vorbim despre cum a fost pentru noi toată experiența aici, oferim sfaturi de călătorie și tragem concluzii după 6 luni în Vietnam. Inițial au fost 3 luni pentru că atât ne-a permis viza, 3 luni în care am văzut partea sudică și centrală a țării, după care am plecat o lună în Thailanda și am revenit în Vietnam cu o nouă viză pentru alte 3 luni, timp în care am văzut partea nordică a țării. Am traversat Vietnamul de la sud la nord, am ajuns din Cambodgia cu un autocar până în Ho Chi Minh, dar am ajuns și mai la sud de atât, pentru că am avut o excursie în delta Mekongului. Din Ho Chi Minh am mers în Dalat, apoi Nha Trang, Da Nang, Hoi An, Hue, Pho Nha și după am ajuns în Hanoi, în capitală, de unde am avut zborul în Thailanda. După am revenit în Hanoi și a urmat Sapa, Ninh Binh, Haiphong, Halong și revenim în Hanoi pentru că de acolo o să avem următorul zbor. Oamenii ne-au plăcut foarte mult în Vietnam și poate și de asta am stat 6 luni, pentru că, da, sunt locuri foarte frumoase aici, dar dacă nu ne-am fi simțit bine printre oameni, probabil că nu am fi stat atât. Sunt foarte primitori și chiar dacă de cele mai multe ori nu reușești să te înțelegi cu ei pentru că nu vorbesc limba engleză, îți dau așa o stare bună și te fac să te simți binevenit. Sunt foarte prietenoși, se ajută mult între ei. Spre exemplu, când a fost taifunul Yagi pe care l-am prins și noi în Hanoi, în timpul în care a fost furtuna aia foarte puternică, circulația nu s-a oprit. Și erau mașinile mari sau autobuzele și SUV-urile care mergeau în paralel și pe mijloc circulau oamenii cu scutere și cu motociclete. Deci ca să bareze cumva tot vântul ăla, să-i protejeze pe oamenii de pe scutere. Și asta pentru mine a fost un bun exemplu de solidaritate și chiar și după ce s-a terminat furtuna, toți oamenii au ieșit și au curățat tot ce era de curățat, au tăiat copacii care căzuseră pe străzi. Deci nu s-au ocupat doar autoritățile de tot ce era nevoie după furtună. Dacă intră într-un magazin sau merg la bancă, la frizerie, își lasă scuterul la intrare, în parcare, cu cheia de contact, cu casca, cu plasa, rucsacul, geantă, tot ce au și nu se fură nimic. Trăiesc foarte bine așa în comunitate. Se vede că nu sunt individualiști și mi se pare că funcționează bine așa, sau cel puțin așa ni se pare. Probabil că am mai spus pe vloguri când eram în diferite orașe că atunci când urma să ajungem în Vietnam erau cumva anumite așteptări legate de faptul că e o țară socialistă unde vor fi anumite restricții sau probleme cu societatea care e puțin mai închisă, dar de fapt a fost o surpriză să vedem că e exact contrariu, adică nu se simte niciun aspect al vieții sociale sau urbane faptul că oamenii sunt cumva limitați de la anumite activități sau atitudini sau comportamente și aș putea spune chiar că de multe ori te simți mai liber decât în alte țări care nu au acest sistem politico-social. Încă de când am ajuns în Vietnam, am observat faptul că au internet foarte bun, oamenii, adică atmosfera din oraș sau din piețe, era exact ca într-o țară care are un alt sistem politic. Și din punctul de vedere, cumva impresia despre ceea ce înseamnă comunism sau ceea ce știam noi despre comunism, ni s-a infirmat, adică s-au contrazis toate teoriile pe care le auzisem în școală sau în cărți despre ceea ce înseamnă un sistem socialist. Da, e adevărat că din punct de vedere politic sunt alte reguli și alte obiceiuri, dar n-aș vrea să intru în partea asta de politică despre care să vorbim, ci despre cum se simte atmosfera în viața socială și cum te simți tu când ajungi în Vietnam. Și faptul că în ultimii
4 ani, dacă nu mă înșel, Vietnam a fost votată de către expați ca fiind cea mai accesibilă ca prețuri și cea mai atractivă din lume. Cred că spune multe despre cât de atractiv a devenit țara din punct de vedere socioeconomic și cultural, să zic așa. Pentru că sunt tot mai mulți străini care vin aici, care se mută pe termen scurt sau pe termen mai lung, care își deschid afaceri aici. Și cred că v-am spus când eram în Da Nang că e cel mai atractiv oraș deocamdată pentru străini, dar cam toată țara atrage tot mai mulți vizitatori și tot mai mulți oameni care decid să se stabilească aici pentru o perioadă mai scurtă sau mai lungă de timp. Și asta cumva contrazice ideea asta că într-o țară unde sistemul politic e socialist, nu ai putea să te simți confortabil în secolul 21. Adică Într-adevăr, când te gândești că ajungi într-o țară socialistă, poate vii cu anumite prejudecăți, dar ajungi în Vietnam și vezi că, cum ziceam, internetul e 5G, folosesc Facebook, Instagram, YouTube, oamenii vând orice pe stradă, oriunde, își deschid frizerii pe trotuar, vin cu un scaun, o oglindă și ustensilele de tuns și acolo tund. Nu vezi poliție pe stradă, adică nu mi se pare că stă nimeni să dea amenzi sau nu știu, cum te-ai aștepta să fie într-o țară socialistă. Noi și avem așa percepția asta când auzim de socialism, ne gândim la Coreea de Nord și la Ceaușescu și ajungi în țări cum e Vietnamul în secolul 21 și vezi că nu înseamnă că e totul așa. ei apreciază pe Ho Chi Minh, conducătorul care a reușit să unifice Vietnamul și nu e un respect natural, adică nu e ceva de fațadă doar, pentru că din câte am citit și am înțeles, a fost un om apropiat de popor, din popor, nu și-a construit un sistem de palate și unde să se simte el și familia lui bine, chiar dacă era conducător, a fost apropiat de oameni și cumva a dus mai departe ideea asta de a fi în comuniune, adică comunitățile se observă și astăzi, că dacă eram la sate, oamenii erau apropiați unii de alții, se ajutau. Și la orașe. Și la oraș, da. La oraș e mai dificil pentru că oamenii trăiesc în blocuri, dar se observă asta și atunci când ies seara pe stradă, ei mănâncă în continuare împreună, foarte mulți tineri. Sport împreună. Da. Asta, cum ziceam, le place viața asta de comunitate. Dacă stai mai mult într-un cartier din ăsta local, unde nu sunt neapărat hoteluri, atunci observi stilul de viață și cât de apropiați sunt, cât de își duc copiii la școală unii altora, adică dacă o familie poate să ducă copiii altora la școală pentru că ceilalți sunt la lucru, îi transportă la școală și aduc de la școală. Și cumva asta arată că e o societate care e funcțională și... Da, mi se pare că funcționează foarte bine fără să fie constrânși de ceva, de reguli stricte, de amenzi. Adică nu așteaptă neapărat tot timpul să vină cineva să le spună ce să facă, ci iau inițiativa, pentru că știu că până să vină cineva din afară să le spună cum trebuie să facă în anumite privințe, ei trebuie să rezolve anumite probleme sau situații. Poate există păreri care spun că n-au libertatea de care vorbim noi aici. Noi spunem doar cum ne-am simțit și cum îi percepem pe oameni în momentul în care interacționăm cu ei și vedem cum e viața de zi cu zi aici. De 6 luni de zile, noi n-am simțit că suntem într-o țară socialistă. Îți amintești în momentul în care vezi steagurile pe stâlpii din orașe, dar în rest nu pot să zic că am simțit că sunt constrânși de ceva. Fiecare circulă pe unde vrea, nu sunt reguli de circulație stricte și de asta probabil că uneori te simți mai liber decât te simți într-o țară din Europa și poate de asta și vin așa mulți expați. Tocmai din cauza asta, pentru că văd oamenii că pot să vândă orice pe oriunde, că pot să conducă scuterul pe oriunde, că pot să meargă cu scuterul și pe trotuare și poate îți dă senzația un pic că nu sunt civilizați, dar chiar și ideea asta de a merge cu scuterul pe trotuare se întâmplă doar în orașele foarte mari, unde sunt foarte mulți oameni și la orele de vârf. Când
mașinile blochează cumva traficul și atunci scuterele și motocicletele merg pe trotuar printre oameni și e Acum circulă destul de puțin pe jos. Da, circulă foarte puțin pe jos, se opresc și la piață, direct cu scuterul. Din scuter cumpără tot. Probabil că dacă ești vietnamez sau rezident permanent în țară, sunt și alte păreri, adică ai avea alte păreri cu privire la sistemul sau la modul de viață de aici, doar că așa ca și expat sau ca și străin care locuiești temporar în Vietnam, nu simți chestiile astea pentru că cumva nu te afectează. Acum noi prezentăm sau spunem cum ne-am simțit noi și ce am aflat în cele 6 luni și cât am reușit să observăm noi viața locală. Referitor la, de exemplu, restricții de călătorie, din nou, ei au foarte multe țări în jur unde pot să meargă fără viză. Deci cumva nici chestia asta de restricții de călătorie nu există și au foarte multe deschidere la informație. Deci, din punctul ăsta de vedere, lucrurile sunt ok din cum au ei deschidere la lumea din jur. Ca și locuri de vizitat, cel mai mult ne-a plăcut natura din Vietnam și din punctul ăsta de vedere, partea de nord a țării ar fi cea mai ofertantă. În nord sunt cele mai spectaculoase peisaje, sunt munții calcaroși, terasele de orez, o mulțime de peșteri și din punctul ăsta de vedere, partea de nord ne-a plăcut cel mai mult. E fain să experimentez și haosul din marile orașe, din Hanoi, din Ho Chi Minh. Cel puțin pentru mine era foarte interesant să stau să observ oamenii pe stradă, cu ce se ocupă, ce fac în viața de zi cu zi. Pentru că mai tot timpul se întâmplă ceva și nu prea ai cum să te plictisești. Da, e viață cumva tot timpul în oraș, adică și la prânz și seara. Sunt frumoase și orașele de coastă. E interesant să descoperi și orașele istorice, cum ar fi Hue sau Hoi An, care sunt orașe cu istorie în care iei contact cu tradițiile vietnameze și cu cultura vietnameză. Da, e interesantă toată țara, dacă e să o iei așa, pentru că sunt locuri diferite, unde diferă peisajele, diferă oamenii și chiar ai ce să vezi, cam în toată țara. Dacă e să mă gândesc la ceva ce nu mi-a plăcut, ar fi căldura și temperaturile foarte ridicate, pe care nu am avut cum să le evităm, având în vedere că am stat o perioadă așa de lungă, cumva nu aveam cum să prindem doar un sezon. Da, puteam să prindem, dar însemna să fie mari diferențe între primele 3 luni și următoarele 3 luni. Și atunci am prins și o parte din sezonul umed și sezonul uscat. În sezonul uscat, de prin decembrie până în februarie, e mai răcoare. Sunt până în 25 de grade și atunci e mai plăcut. Dar am prins și temperaturi de peste 40 de grade și totul se amplifică, mai ales când e umiditate de 80-90%. Deci asta a fost marea provocare, să spunem așa. În rest ne-am obișnuit și cu agitația, și cu traficul, și cu oamenii mulți pe străzi, cu scuterele, cu mersul printre scutere, pentru că pe trotuar erau parcate alte scutere sau era ocupat trotuarul cu restaurante și tarabe. Deci ne-am obișnuit și cu asta. Cumva nu ni se mai pare ceva așa de neplăcut. Deja devine parte din cotidian, dacă ieși la cumpărături tot timpul și mergi la piață sau la magazine. Da, nu te poți plimba, să zic așa, pe stradă, peste tot, adică să ieși la plimbare, să te relaxezi, doar în zona de parcuri sau pe plajă. Zone pietonale pentru asta. Și uneori se mai închid străzi la evenimente și totul devine pietonal. Dar în general te adaptezi la viața din orașe, în care mai e și agitație, dar e interesant. Da, așa e arhitectura urbană în multe locuri și la sate. Sunt casele acelea înguste și înghesuite și atunci străzile sau aleile dintre străzi sunt foarte înguste, înghesuite, nu au trotuare multe dintre ele și nu prea poți merge decât în paralel sau în același timp printre
scutere și mașini. Cu traversatul străzii te obișnuiești după primele zile. Chiar dacă la început pare așa un pic riscant, dar te obișnuiești rapid. Ideea e să traversezi constant, să nu te oprești, să fii atent și scuterele o să te ocolească. Da, e ok să mai ridici mâna câteodată, Da. să te vadă de la depărtare. Dar nu o să ți acorde niciodată prioritate la trecerea de pietoni dacă nu e semafor. Deci trebuie să-ți faci curaj să treci, pentru că ei nu o să se oprească. Da, și semaforul de multe ori e opțional cumva, adică dacă e trafic foarte mare, nu tot timpul opresc la semafor, decât dacă vin din sens opus mașini. Dar nu ni s-a întâmplat nimic niciodată. Sunt foarte atenți, ei conduc foarte prudent, nu merg cu viteză mare și atunci Da, dar ok să fii prudent și tu. Adică Da, normal. ce mai riscant e faptul că ei circulă și pe contrasens, adică pe un bulevard de 3 benzi, dacă tu mergi pe sensul de mers al mașinilor, din sens opus poate să vină altcineva. Și atunci, adică câte o motocicletă mai vin decât Da. Și trebuie să fii atent și din sensul ăsta, pentru că ei se bagă tot timpul pe contrasens și nu au răbdare să meargă până la intersecție ca să schimbe sensul de mers. Și acum o să luăm pas cu pas și o să vorbim despre viză, transport, cazare și la final o să încheiem cu bugetul în care noi ne-am încadrat în cele 6 luni de călătorie. Pentru a intra în Vietnam e nevoie de viză, care teoretic sau conform site-ului oficial ar trebui luată online înainte de a intra în țară pentru cetățenii români. Acum e posibil să fie acceptată și viza on arrival, adică atunci când intri în țară, mai ales în cazul în care intri cu autocarul, dar oficial, cel puțin când am intrat noi, așa scria pe internet și atunci am preferat să nu riscăm și să avem viza online, chiar și când am intrat cu autocarul din Cambodgia. Deci, de preferat, viza online, care costă $25 și e valabilă 3 luni. Ce e important de spus e că viza online nu poate fi prelungită atât timp cât ești pe teritoriul țării, deci trebuie neapărat să ieși din țară. Poți să ieși și pe cale rutieră și să zbori cu avionul într-o țară din apropiere, după care să revii cam în 10 zile, cred că ar trebui, adică în momentul în care ai ieșit, să aplici după aproximativ 2 zile pentru o altă viză, care durează undeva la 3-5 zile. Acum, Până o primești. Da, pe site scrie că poate să dureze până la 2 săptămâni, în funcție de câte cereri sunt. La noi a fost cazul, am avut maxim 3 zile, cred că a durat viza. Și ce e important de spus, că acolo pe site se cerea punctul de intrare și de ieșire din Vietnam. Nu toate punctele de frontieră acceptă viza online, din acest motiv e important să știi punctul prin care o să intri în țară, punctul de frontieră. Pentru ieșire din țară nu e chiar atât de strict, deci dacă nu știi exact, poți să alegi acolo ori un aeroport important, ori un punct rutier de frontieră și ulterior să ieși pe un alt punct. În Vietnam, moneda oficială și care se folosește peste tot e dongul vietnamez, deci nu se acceptă alte valute, doar la agențiile de turism mai poți plăti cash cu dolari. Pentru a scoate cash, pentru că în Vietnam predominant se plătește cash, am folosit două bănci mari care sunt disponibile cam peste tot în țară, VP Bank și TP Bank, pentru că nu se percepe comisiuni când scoți cash. De pe Revolut. De pe Revolut sau de pe cardurile astea internaționale care sunt folosite pentru călătorit. Sunt și alte bănci de unde poți să scoți cash fără probleme, doar că acolo e un comision de 3%, 5%, depinde de fiecare bancă. Și o altă variantă de a obține dongi vietnamezi cash este să schimbi dolari sau euro la casele de schimb valutar, care de obicei sunt în bijuterii? Da, în interiorul unor bijuterii mari sau în Hanoi și în orașele foarte turistice mai sunt la agențiile de turism, locuri unde poți schimba bani, doar că acolo cursul e destul de rău. Deci la agențiile de turism nu e ok să schimbi bani pentru că se ia comisiune destul de mare. În schimb, la bănci e foarte ok. Deci dacă vrei să schimbi dolari sau euro la bănci, e un curs foarte bun, aproape cât e cursul oficial pe Google sau la cursul BNR. Și referitor la partea asta de plată sau de plătit cu cardul sau cu cash, trebuie spus că sunt foarte multe locuri unde când plătești cu cardul se ia un comision de 3% sau 5%
pe lângă plata bonului sau a facturii. Deci dacă mergi la o cazare și plătești $100 în donji vietnamezi, de multe ori dacă plătești cu cardul, plătești în plus încă 5%. Și la restaurante. Da, și la unele restaurante, în zonele turistice și de multe ori și la cumpărături poți să, dacă vrei să cumperi suveniruri, de exemplu, Da. doar că te anunță vânzătorul. Da, Deci, îți spune. La supermarketurile mari n-am pățit, dar la magazinele astea mici sau magazine de suveniruri, tot timpul te anunță în cazul în care vrei să plătești cu cardul că se percepe un comision. Se poate folosi și plata cu cardul în multe locuri, în foarte multe locuri, mai ales la supermarketurile mari, chiar și la mini-marketuri, la restaurante, în zonele turistice, cam peste tot poți plăti cu cardul și la taxiuri. Anumite taxiuri au POS în mașină, dacă nu ai cardul înregistrat pe aplicațiile de tip Grab. Deci cumva e așa, jumate-jumate să zic. Da. Adică nu e o țară nici unde se plătește doar cash, nici o țară unde poți plăti doar cu cardul. Și în schimb în autobuzele locale doar cash se plătește. Referitor la cartela de telefon SIM, când ajungi în Vietnam, sunt mai multe opțiuni. Noi am ales varianta Vietel. Este compania care e administrată de stat și e cumva în parteneriat cu armata și atunci are cea mai bună acoperire chiar și în zonele izolate, chiar și în zona de munte și în zona de sate. Și asta a fost principalul motiv pentru care am ales compania asta, să zic. Se plătește mai întâi cartela, deci când cumperi cartela sau numărul, se plătește aproximativ $5, dacă nu mă înșel. Și apoi prima încărcare, tot așa, undeva la $5 am plătit, sau $10. După care, în momentul în care reîncarci, am avut o ofertă foarte bună și ne-a costat, cât vine asta, 4, da, cam $4 pe lună. Și am avut 1,5 giga de internet în fiecare zi. Pe zi, da. Nu e internet nelimitat, e valabil încărcarea pentru o lună, dar avem câte 1,5 giga pe zi. Era și o variantă cu mult mai mult internet, undeva la 5 giga pe zi, dacă nu mă înșel, sau 3, doar că noi n-am avut nevoie, pentru că am avut internet foarte bun la cazări. Da, la cazări ai Wi-Fi cam peste tot și atunci mai ai nevoie de internet pe telefon pe stradă. Da. În ceea ce privește cazarea, în Vietnam nu am avut nicio surpriză neplăcută. Nu s-a întâmplat să nu fie cazarea ca în imaginile de pe site-uri. Chiar a fost totul foarte în regulă. Am făcut rezervări prin Booking și prin Airbnb. Cazările au fost foarte curate. Într-adevăr, se ocupă foarte bine de asta, întotdeauna e foarte atent și verific review-urile, dar chiar nu ni s-a întâmplat să... Asta și pentru că am ales în general cazări în zonele mai puțin turistice când vine vorba de orașe și în zonele turistice am căutat cazări care să aibă review-uri ok și să fie cât mai bine amplasate ca și poziție pentru ceea ce urma să vizităm. Am stat în general în apartamente, în regim hotelier, câte o săptămână, 2, o lună, dar am avut cazare și la hoteluri sau guest house-uri în zonele foarte turistice, cum sunt Sapa, Ninh Binh, unde nu prea am găsit apartamente la un preț ok. Da, era de la 300 de lei pe noapte în sus. Da. Și ca preț, cel mai puțin am plătit 65 de lei pe noapte și cel mai mult cred că 90 de lei pe noapte. Dar în general, cam majoritatea cazărilor ne-au costat până în 80 de lei. Cu cât stai o perioadă mai lungă, dacă rezervam o lună, atunci beneficiam și de discount și era mai ieftin când rezervam pentru o perioadă mai lungă și de asta diferă prețurile. Da, și asta e în regim hotelier, pentru că dacă ar fi să închiriem direct de la proprietar pentru minim 3 luni sau 6 luni cum închiriază ei, atunci probabil că ar ieși și mai ieftin. Dar ar trebui să stai în aceeași chirie perioada asta. Dacă te tot muți câte o lună, nu prea îți dă nimeni, nu-ți închiriază nimeni pentru o lună. Ca și transport intern, noi nu am zburat. Am folosit foarte mult sleeper bus-urile și am mers de 2 sau 3 ori cu trenul. Sleeper bus-urile sunt un mod foarte confortabil de a te deplasa pe distanțe lungi. Sunt foarte curate, foarte confortabile și cum țara e așa de lungă și distanțele între marile orașe sunt de 6-8 ore sau mai mult, atunci atât turiștii cât și localnicii circulă foarte mult cu aceste autocare cu paturi. Sunt de mai multe feluri, există cabine pentru o persoană, cabine pentru 2 persoane și
chiar ai toate condițiile. Îți oferă apă, ai aer condiționat, te descalci în momentul în care urci în autocar, îți pui încălțămintea într-o pungă și de fiecare dată când sunt pauze, la coborâre pune o cutie cu șlapi și de unde ți te încalci și revii în autocar. Sunt mai multe companii cu astfel de sleeper busuri și unele companii în prețul biletului oferă și transfer de la autogară până la cazare. Biletele le-am cumpărat și de la sediile companiilor, dar și online, de pe site-ul vexere.com, pe care o să-l lăsăm în descriere. În privința trenurilor, încă se dezvoltă infrastructura și e un confort mediu, așa să zic. Adică dacă ai călătorit în România cu trenul, nu ai problemă cu a călători și în Vietnam cu trenul. Și am mai călătorit cu autobuze sau microbuze turistice, adică sunt zone unde nu poți găsi sleeper busuri pentru că nu au călători locali și atunci doar pentru turiști nu sunt astfel de autocare și sunt autocarele astea sau microbuzele turistice, care sunt puțin mai scumpe decât un sleeper bus, dar de obicei e avantajos că tot așa te ia de la cazare cu o mașină mică și te duce la agenția de turism sau unde pornește autocarul și te lasă în diferite puncte din orașul în care vrei să ajungi. Și e interesant că, de exemplu, în nord sunt multe zone, cum e Halong, unde nu mai prea sunt autocare decât astfel de minibusuri sau autocare turistice care sunt mai puțin flexibile ca și locuri unde poți să ajungi. Ca și prețuri și pentru sleeper bus am plătit destul de puțin, având în vedere numărul de kilometri, distanța și timpul în care am ajuns. Țin minte că, spre exemplu, pe un drum de la Hanoi la Sapa de 6 ore, am plătit 60 de lei pentru amândoi. Cam așa, da, bine, am avut ofertă. Da, dar vreau să zic că e foarte accesibil. Da, deci am avut ofertă de 50% acolo. Da, sunt oferte, urmăriți pe site pentru că de obicei sunt oferte și dacă le iei cu ceva timp înainte, cu 2 săptămâni, 3 săptămâni, mai sunt oferte. În orașe ne-am deplasat cu mijloc de transport în comun acolo unde a existat, spre exemplu în Hanoi, în Ho Chi Minh, în Da Nang și prețul pentru un bilet era între 1,50 lei și 2 lei. Și în rest ne-am deplasat cu taxi. Am folosit Grab, există aplicație, dar mai ales Xan. E compania vietnameză de taxi cu mașini electrice turcoaz despre care am mai vorbit în alte vloguri, care funcționează la fel ca și Uber, cu aplicație, îți comanzi taxi, vine și te ia și ai nevoie de număr de Vietnam ca să instalezi aplicația. Pentru cont. Pentru cont, da. Și dacă nu ne deplasam cu taxiul sau cu autobuzul local, mergeam pe jos. Da. Și sunt și biciclete în multe orașe, Ho Chi Minh, Hanoi, cred că și în Haiphong am văzut biciclete din acelea care pot fi închiriate. Se plătește destul de puțin, doar că tot așa trebuie să ai aplicația și aplicația respectivă cred că trebuie încărcată cu bani și cu, nu știu dacă nu trebuie un card local, deci nu știu cât e de avantajos să folosești sistemul respectiv de biciclete. Și n-am închiriat scooter sau mașină pentru că, în primul rând, nici nu aveam carnetul respectiv internațional, care trebuie avut pentru a putea circula în alte țări și nici nu m-am încumetat pentru că modul lor de a conduce e foarte aventuros, în sensul că se bagă și pe contrasens și nu respectă tot timpul. Da, trebuie să ai skill-uri antrenate bine. Adică noi spera că Georgia e complicat de condus, dar aici e și mai complicat pentru că nu se respectă tot timpul banda de mers și sensul de mers uneori și atunci nu am închiriat nici scooter, nici mașină. În Vietnam găsești și foarte multe centre comerciale de tip mall-uri, care sunt de dimensiuni foarte mari, adică mall-uri foarte mari cu multe branduri internaționale, unele dintre ele foarte scumpe, adică găsești aici aproape orice brand pe care îl găsești în marile capitale din Europa sau din Asia. Dacă ești fan fast food, poți să mănânci lejer la McDonald's, KFC și alte branduri din astea globale. Dacă vrei să-ți cumperi ceasuri sau bijuterii, găsești fără probleme în mall-uri. Ideea asta că dacă vii într-o țară socialistă, ai avea probleme în a găsi branduri foarte renumite și apreciate în alte părți ale lumii, nu-i valabil aici.
La capitolul mâncare pot să spun că am dus-o bine în Vietnam. Găsești și foarte multe feluri de mâncare fără carne. Ei gătesc foarte simplu, gustos și destul de sănătos. Gătesc foarte mult pe grătar, la aburi sau fiert, cu foarte multe legume, verdețuri. Și am mâncat și pe stradă și în restaurante și nu am avut niciodată vreo problemă. Sunt foarte multe tarabe de genul ăsta sau gherete din astea de mâncare în zona școlilor. Da. Și acolo vezi cum copiii în pauze merg și mănâncă vis-a-vis de școală. Deci, practic, ei gătesc în primul rând pentru ei. Și atunci, cred că dacă pun preț pe curățenie și pe mâncare sănătoasă, să zic, sau acordă atenție la detaliul curățeniei, în primul rând o fac pentru ei, pentru copiilor, pentru... Da, ok, nu toată lumea e atât de atentă la mâncare și da, asta se întâmplă și în alte țări, adică poți să mergi la restaurante foarte bine cotate și să nu existe garanția faptului că... Bun, dacă mănânci pe stradă, se mai întâmplă să ia banii cu aceeași mână cu care ți-a dat mâncarea, dar asta se cam întâmplă peste tot, nu neapărat în țările din Asia. Da, acum noi dacă nu simțim că e ok ceva, adică dacă ni se pare că nu arată bine sau... Dacă nu miroase bine, atunci evităm, dar dacă ești puțin atent, eu zic că poți să eviți situațiile astea neplăcute. Cafeaua e foarte bună în Vietnam. Noi nu suntem în general băutori de cafea, dar în Vietnam am băut aproape zilnic. Sunt cafenele peste tot în Vietnam, e plin de cafenele. Și din câte am înțeles, Vietnam e al doilea cel mai mare exportator de cafea din lume, după Brazilia. Dacă nu mă înșel, e prima la export de cafea Robusta. Da. Robusta e genul de cafea care e puțin mai amăruie, da, care se bea mai mult în partea asta a Asiei, dar ei fac o combinație între Arabica și Robusta și atunci rezultă cafeaua aia specific vietnameză cu lapte condensat, care e foarte apreciată. Prețurile la mâncare sunt foarte accesibile comparativ cu Europa, pentru noi. Da. Noi am mâncat și la restaurante unde am plătit undeva la 12 lei pe o porție, sau poate și mai puțin, și de exemplu orez. Și 8 lei am plătit, da, pe orez prăjit, de exemplu, da. Sunt și restaurante unde poți să plătești 100-150 de lei pe o porție sau pe o masă. Dar găsești și restaurante care sunt curate, arată foarte bine, unde cu 15 lei poți să mănânci un fel de mâncare plus, nu știu, un suc sau un desert sau o cafea. Și la supermarketuri prețurile sunt în general mai mici decât în România. Dacă mergi la hipermarketuri și la anumite tipuri sau la anumite branduri, să zic, pentru că sunt și supermarketuri care au produse aduse din alte țări, unde prețurile sunt ceva mai mari decât în România sau decât sunt în general în Vietnam. Bun, acum dacă compari produsele astea din import, e normal să fie mai scumpe. Da. Dacă vrei să cumperi mere din Vietnam, o să fie mult mai scumpe decât merele de la noi, dar în schimb sunt mai ieftine fructele exotice. Da, asta e clar. Da, eu ziceam și de lactate, de exemplu, că sunt supermarketuri unde nu găsești lactate decât din alte țări. Da. Și atunci, dacă aduc iaurt sau lapte din Australia, Noua Zeelandă, Malaezia, e evident că prețurile sunt mai mari. Și acum o să vă spunem costurile pentru 6 luni în Vietnam, costurile pe care le-am avut noi. În 6 luni aici am cheltuit 5100 de euro. Asta înseamnă 850 de euro pe lună, 2 persoane, deci împreună. Aici intră tot, cazare, transport, intrări la obiective, internet, mâncare, toate cheltuielile. Pe zi ar însemna cam 28 de euro. Deci undeva la 140 de lei, 2 persoane. Reușim să economisim prin faptul că de cele mai multe ori ne organizăm singuri și nu luăm neapărat ghid sau excursii private. Ne și gătim destul de des, nu mâncăm doar la restaurante. Da, dacă avem cazare cu bucătărie. Da. Alocăm mai mult, un buget mai mare cazării pentru a avea un grad de confort. Bun, nu e foarte mare. Nu e foarte mare, dar voiam să spun că poți să stai în Vietnam și cu 40 de lei pe noapte. Da, asta în condiții care nu ai bucătărie, vrei spațiu foarte mic. dormitor și baie și nu condiții foarte bune.
Deci în condițiile astea am reușit să ne încadrăm în bugetul ăsta. Da, noi încercăm să avem bugetul de cazare undeva aproximativ 80-90 de lei pe zi, dacă bugetul e ok. Da. Dacă reușim mai puțin și în condiții de curățenie care să ne satisfacă și în condiții de confort, e foarte bine. Dacă nu, 80-90 de lei pe zi cu tot cu cheltuieli, e ok pentru închiriat așa în regim hotelier. Și acum la mâncare, asta depinde de fiecare, pentru că noi cum nu mâncăm carne, evident că prețurile sunt mai mici probabil. Că nu știu cât costă carnea în Vietnam. Da, nu ne-am uitat, nu ne-a interesat. Și noi, prin faptul că de multe ori cumpărăm de la piață sau de la oamenii care vând pe stradă fructe și legume, pentru că în Vietnam sunt foarte multe persoane care vând la colț de stradă sau în cartier fructe, legume, prin asta iarăși economisești, de multe ori mai ieftin decât la supermarket, mai ales când vine vorba de fructe sau legume locale, verdețuri. Și de multe ori mergem și distanțe lungi pe jos. Da, și asta am vrut să zic, că nici costul cu transportul, adică noi folosim taxiul doar dacă, nu știu, mergem la cumpărături și avem bagaj foarte mult și distanță mare de casă, mare însemnând de la, nu știu, 3-4 km în sus. Noi mergem și 4 km pe jos, pentru noi e regulă. Da, mă refer că dacă ai cumpărături foarte multe și... dacă nu vrei să cași, nu ești așa în plimbare, Da, deci asta zic, că în condițiile astea în care ne deplasăm mai mult pe jos, nu luăm tot timpul excursii, ne organizăm singuri, ne și gătim, în condițiile astea ne-am încadrat în bugetul de care vă spuneam mai devreme. Cam stilul de viață pe care îl ai acasă, să zic, în România sau unde trăiești, cam stilul de viață îl ai și atunci când călătorești așa pe termen lung, nu ca și vacanță, nu într-o vacanță. Pentru că dacă de obicei acasă îți gătești și asta faci și când călătorești pe termen lung, dacă ai bucătărie, atunci cumva stilul de viață, costurile alea le ai și când călătorești. Ok, apar alte costuri cu chiria pentru că e puțin mai mare, apar costurile cu excursiile care poate acasă sunt mai rare. Chiria ar fi mai ieftin aici, dar nu, mă refer, regim hotelier. Da, asta mă refer, că ar fi mai mare pe zi, raportat la o chirie, dacă e pe termen lung, de un an, doi. Și stilul de viață, aia zic, se repetă cumva. Doar asta e în plus, faptul că apar cheltuielile cu călătoriile care sunt mai frecvente, adică mergi mai des cu autocarul, cu trenul, poate ai excursii mai dese sau... Da, faci diverse activități. Pe care și acasă le faci, doar că le faci mai rar, poate. Adică nu... Da, poate mergi o dată pe lună, nu chiar în fiecare săptămână sau de mai multe ori pe săptămână, cum facem câteodată. Am sărit anumite excursii sau activități pentru că atunci când ajungeam în locul respectiv, chiar dacă inițial ne se părea senzațional sau ziceam că vrem neapărat să facem o excursie, când ajungeam acolo ne dădeam seama că de fapt e prea turistică, e prea pe fugă pentru a merge cu turul respectiv și atunci n-am mai făcut anumite activități care, când ne îndreptam spre Vietnam, mi se păreau foarte interesante. În momentul în care călătorești pe termen lung, nu mai ești așa de tentat să iei toate excursiile, să cumperi toate suvenirurile, să vezi toate locurile alea reprezentative. Descoperi altele. Da. Care... ți se pare mai interesante. Da, și care nu apar neapărat pe recomandările de pe TripAdvisor, pentru că nu toți turiștii ajung acolo. În concluzie, noi ne-a plăcut foarte mult Vietnamul, pentru că de asta am stat 6 luni. Da. Ne-am simțit foarte confortabil, așa, din multe puncte de vedere, adică și în privința sentimentului de securitate pe stradă, nu știu dacă am spus despre chestia asta. Da, te simți foarte în siguranță, da, pe poți să umbli noaptea și în zone care inițial ai zice că sunt așa dubioase sau unde iluminatul nu e ok, dar nu au probleme. Adică ieșeam seara pe stradă și în sate, unde nu era nimeni pe stradă și în orașe. Și pentru că am prins perioada sărbătorilor de iarnă și Revelionul în Vietnam, a fost foarte mare liniște, în sensul că nu au fost petarde, deci ne-am simțit chiar în siguranță să ieșim pe stradă în noaptea de Revelion, unde toți oamenii au fost foarte civilizați, adică era concert ca într-o țară. Da, am prins mai multe concerte în Vietnam, am prins și în Nha Trang. Da. Da, și ăla a fost primul impact, așa, să-ți dai seama că nu are nicio treabă ideea de comunism cu ceea ce se întâmplă în Vietnam. Da, oamenii sunt foarte relaxați. Și, da, asta e un mare plus, adică într-o lume în care sunt probleme cu sentimentul de siguranță în țări dezvoltate, din America, din și din Europa,
să te simți în siguranță, în sensul că nu ai emoții când ești pe stradă, nici măcar în privința asta a locurilor așa dubioase. E un lucru important. Cam astea au fost impresiile și concluziile noastre după 6 luni în Vietnam. Sperăm că ați găsit informații utile. Dacă mai sunt întrebări, ni le puteți lăsa în comentarii. Iar noi ne vedem în vlogul următor dintr-o altă destinație.